doamna Aliona din Chișinău. Bună seara! Bună seara! Vă ascultăm cu mare atenție. Eu cu așa întrebare. Noi dacă am procurat bilete la Air Moldova, zborul nostru a fost anulat în august, am trimis scrisoare la firma lor și răspunsul nu mi-au dat. A venit căreșocul, a venit înapoi cu scrisoarea, a venit înapoi și unde să ne adresăm, unde să recuperăm banii înapoi, 20.000 de lei. Și... Foarte bună întrebare, doamna Aliona, și în situația dumneavoastră cu siguranță sunt și mulți alți cetățeni. Mulțumim mult imediat, domnul ministru, să încerci să răspundă la această întrebare. Era și o întrebare pe care eu voiam să vă adresez. Care este soarta la Air Moldova? Ce s-a întâmplat cu această companie și ce trebuie să facă cetățenii care au cumpărat bilete preventiv ca să zboare cu această companie și respectiv ei au falimentat? Da, deci să fie clar. Această companie, ca și aeroportul, a fost sau și mai este gestionată de același grup criminal SOR. Deci în momentul în care ei și-au sistat activitatea și eu... Deci n-au dat faliment, și-au sistat activitatea. Păi da, deci ei nu mai activează, nu mai zboară și noi vedem asta. Adică biletele care au fost cumpărate, deci Air Moldova nu își poate onora obligațiunile. Acum Air Moldova este într-un litigiu și noi la minister chiar zilele acestea discutam cum să facem ca să putem să ne asigurăm că primii care vor fi despăgubiți vor fi persoanele care au cumpărat bilete, dar nu au mai călătorit. Și vorba de mii sau chiar zeci de mii. Și vorba de mii, este adevărat și eu cumva, dacă vreți, fac și un angajament în cadrul emisiunii dumneavoastră că acest subiect este la control la noi, la minister, și vom face tot posibilul ca cetățenii să-și primească banii în cel mai scurt timp. Ce trebuie să facă cetățenii? Să depună sesizări undeva? Nu trebuie să... Trebuie să depună sesizări în primul rând la companie. Acum înțelegem că sunt mai mulți creditori și nu doar pasageri. Sunt și alți creditori care au datorii, Air Moldova are datorii față de ei. Din ceea ce avem la moment, se va face o ședință în care se va decide ordinea în care vor fi plătiți toți creditorii acestei companii și noi vom insista ca primii să fie plătiți sau despăgubiți cetățenii care și-au cumpărat bilete, dar care nu le-au folosit. Când ar putea exista o finalitate? Asta este greu să zic acum și nu m-aș arunca anumiți termeni, dar eu sper că pe parcursul următoarelor luni, cel puțin să avem o claritate când vor începe plățile pentru aceste bilete care nu au fost folosite. Care sunt șansele că cetățenii care și-au cumpărat bilete cu Air Moldova nu și vor recupera niciodată banii? Repet, îmi este greu să spun. Acum nu este un cumva un domeniu de care se ocupă ministerul, pentru că această situație deja este într-un litigiu, este într-un proces de judecată și acolo deja se va decide cum vor evalua lucrurile. Dar noi ne vom asigura că vom apăra interesele cetățenilor care și-au cumpărat bilete și nu le-au folosit. Cum anume influența Elan Shore activitatea acestei companii? Cum influența? Păi a fost achiziționată de grupul de, nu știu dacă direct de Elan Shore, dar de grupul de influență din acest grup criminal Shore. Deci ei gestionau, erau proprietari acestei companii. Păi ar putea reveni această companie să opereze zboruri în continuare? Eu nu cred că ar putea să revină, în mod special după ce practic Elan Shore, dar și alte persoane au fost incluse în sancțiunile internaționale. Iar operarea de zboruri deja este o activitate care presupune inclusiv relații internaționale între țări și nu cred că cineva își va dori ca să mai aibă relații cu o companie din acest grup. La un moment dat, reprezentanții companiei au scris pe rețelele de socializare care le aparțin și respectiv site-ul companiei că statul este cel care încearcă să falimenteze Air Moldova. Ce se întâmplă Știți, Shor dă vina pe toți în afară de el. Deci el trebuie să vină acasă să facă pușcărie, nu să dea vina. Deci el a fost condamnat la 15 ani de pușcărie și ar fi bine să vină acasă și dacă are ceva de spus, să o spună aici.